Ce bunic mi-arată. Dar invers filmează, Ana, așa. Doamne. Am prins-o. Curisă! Lasă, lasă. Lasă ca să las, dați-o. Doamne. Tu dai seama că ce mare e acum. Ce mare fata. De acum gata, nu așa o vezi. Când am învățat? Seara asta, nu? În seara s-am învățat. Ia seara încă suntem pe azi. bușile. Încă suntem azi. Doamne. Ca și tine e mare, acum știi? Da, mama, eu sunt mare de tine. Gurisă! Acum și-ar mai dori să știi ce să facă? Să poată sări peste asta. Să o ridică din picioare. Eva, dar nu-i voi, Eva. Optic. Carmen! O luat bidonul de lapte și a văzut că nu poate să țină, știi, cu o mână laptele și să ține și de aia și l-a aruncat drept de jos. Da. Văd că nu poate ea chiar așa de dat. Și mama? Gurișe! Mănânc. Eu văzut cum mi-a arătat, că aia arată-mi. Mi-a arătat. Gata. Pa! S-a învățat și cu căzături. O filmez, nu? Închide și cealaltă filmare ca să poți să le trimiți Florin și mai micuți.